Salutare! Suntem la podcastul imobiliar Equinox. Azi, rapid, despre certificatul de urbanism pentru informare și de ce e așa de important când vindeți un teren. Pe scurt, cheul ăsta, certificatul de urbanism, e actul oficial de la primărie ce zice ce poți face cu terenul. Chiar dacă nu-i mereu obligatoriu la vânzare, să-l ai pentru informare. Vă scapă de probleme și face tranzacția mult mai lină. Bun, deci, primul lucru. Certificatul clarifică esențialul, adică îți spune clar, e terenul în localitate, intravilan sau e în afară, extravilan. Se poate construi pe el sau nu. Are cumva restricții, poate e zonă protejată, poate accesul la stradă e limitat. Fără astea clare, un cumpărător serios s-ar putea să zică pas. Al doilea lucru. Cheul îți spune exact ce și cum ai voie să construiești, ce funcțiune e permisă, e pentru case, pentru comerț. Și, foarte important, îți dă indicatorii cheie. Potul, adică procentul din teren pe care poți construi la sol, și cutul, coeficientul care îți arată suprafața totală pe toate etajele ce poate fi construită. Plus regimul de înălțime și cât trebuie să te retragi față de vecini și stradă. E vital să știi dacă încape ce vrei tu să faci acolo. Și, în final, e chiar simplu de obținut informația asta. Oricine, nu doar proprietarul, poate să ceară un certificat de urbanism pentru informare. Trebuie doar o cenere standard, niște copii după acte, documentația cadastrală și o taxă, care de obicei e chiar mică. Legal, răspunsul ar trebui să vină în 15 zile lucrătoare, iar certificatul e valabil, în general, cam 12 luni. Deci, pe scurt, cheul pentru informare aduce transparență vitală, ajută la susținerea prețului și chiar poate accelera vânzarea terenului. E un pas mult, dar chiar important. Mai multe detalii găsiți pe blogul Equinox Imobiliare.